Dacă respecti rețeta și nu ți iese, îți trimit și ție o linguriță când ai nevoie. Uitați și voi aici ce bine arată. Când eram mic, dragii mei pofticioși, buruiana asta îmi salva pielea de fiecare dată. Și o să vă zic și de ce. Vedeți voi plântuța aceasta? Ei bine, patlagina, căci despre ea este vorba, e cea care de fiecare dată când Paul și Constantin își rupeau gâtul printr-o scândură, printr-un cui, se tăiau, se juleau pe undeva, ei bine, plântuța aceasta era mângâierea mamei. O luai și o puneai, fie în cot, fie în deget, fie în cap. Acolo unde ți era nevoie, acolo puneai buruiana. Ei bine, buruiana aceasta face minuni. În structura ei, seva asta minunată ce o conține, te vindecă, îți ușurează viața să nu iei pe cocoașă de la părinții tăi și la rândul meu dau și eu către copiii mei vestea să știe și ei ce trebuie să facă în cazul în care se julesc. Iar acum vreo 2 zile a venit cel mic al meu, bandajat tot cu buruiana. Ce să-i faci? A băgat la cap și știe că ajută. Da, cu plântuța asta minunată o să facem sirop de patlagină. Un macerat de patlagină, mai bine spus. Macerat ce ne va ajuta pe perioada iernii ca cei mici ai mei să nu mai aibă probleme cu gâtul, cu tusea, cu chestiile astea care le știți și voi ca tineri părinți. Așa că am să aduc lângă mine aliatul numărul 2. Ce am eu aici și cu care nu sunteți de acord mulți dintre voi, ei bine, e zahăr. Zahăr alb, rafinat, așa cum îl știe toată lumea. O să mă întreb de ce nu folosesc miere de albine și de ce pun zahăr. Ei bine, zahărul e zahăr. Fie că e miere de albine, fie că e zahăr rafinat, tot zahăr rămâne. Așa că ori folosești miere de albine sau zahăr de ăsta rafinat, ei bine, rezultatul e același. Acum, hai să-ți arăt cum pregătesc eu siropul de patlagină pentru cei mici ai mei. Până una alta, hai să mă apuc de treabă. Am aici 1 kg și vreo 200 de frunze de astea de patlagină. Aici am 1 kg de zahăr și hai să-ți arăt cum procedez eu pentru acest minunat sirop. Te invit să citești literatura de specialitate și hai să vezi cât amar de beneficii găsești în această plantă și cum te protejează ea de șotiile făcute, cum te ajută planta să nu care cumva să te mai atace insectele, o grămadă. Tu doar citește, căci acum informația e la dispoziția ta. Așa că hai să nu mai lungesc mult și să mă apuc de făcut pregătirile pentru siropul de patlagină. Și uite așa, un tocător, un cuțit bine ascuțit, încă un vas unde să pui ce ai tocat și hai să pregătim mâncarea pentru rățuște. Uite așa. Iau frumos, le adun grămadă și le tai feliuțe subțirele. De ce procedez așa? Ei bine, în felul acesta va lăsa mai ușor seva. Dau și pe o parte și pe alta. Acum că ți-ai imaginat ce urmează să se întâmple, ei bine, vom crea paradoxul, adică nerecomandatul cu recomandatul. Să iasă siropul de tuse. Așa că am să iau frumos câte o mânuță de patlagină, dau drumul aici în borcan și pun puțin zahăr. Uite așa, o să clădim straturi strădulețe. Iar o mânuță de patlagină, dăm drumul aici, mai dăm cu zahăr. Și tot așa până când consumăm și zahărul și patlagina. Pun aici. Și cât am umplut borcanul cu patlagină și cu zahăr. În acest moment, era să uit, nu uitați, înainte de a tăia frunzulițele de patlagină în fâșiuțe mai mici, spălați-o cât se poate de bine, în vreo 3-4 ape până când apa iese curată, limpede, pentru că, planta mai angrenează în creșterea ei și firicele de pământ. Și nu cred că ți-ai dori ca atunci când dai la copiii tăi sau când consumi tu un ceai să simți firicele de nisip printre dinți. Acum, iată care e procedura următoarelor 14 zile. Ei bine, zi de zi, revii asupra acestui sirop și iei și la giț. Ori cu o lingură de lemn, ori dacă nu, învârți borcanul, în așa fel încât zahărul să se amestece și mai bine cu frunzele de patlagină. Am să-i pun capacul și asta este prima zi în care siropul de patlagină își începe macerarea. Ne vedem peste 14 zile. Astea o să treacă repede pentru tine, mai interesant pentru mine. Hai, ne vedem peste 2 săptămâni. Ia uite ce am aici. Uite așa am să te agit și am să te iubesc până când te transform în sirop de calitate. Și depozitați într-un loc mai răcoros, ferit de lumina soarelui, ca să nu cumva să piardă din proprietăți. Hai, te pune tata unde trebuie. One eternity later. Ia ca patlagina după 2 săptămâni. Da, dragi pofticioși, așa arată. Uite, așa arată o patlagină pusă la macerat timp de 2 săptămâni. Acum ce rămâne de făcut decât să o scot din borcan, să scot siropul și să vă spun ce trebuie să faceți cu el. Am luat un bol mai mărecel, am aici o bucată de tifon, am să o pun pe din 2, uite așa, o așez frumos în bol
Desfac capacul, bag puțin nasul, miroase exact cum trebuie să miroase, ca o patlagină, și pun tot conținutul de aici în acest bol. Uite așa. Acum iau și adun capetele, ridic și să curgă siropul, zic. Ia uite tu aici ce frumos curge acest sirop minunat. Uite-te ce culoare are și ce bunătăți se vor regăsi în el. Iar cei mici ai mei nu vor mai plânge niciodată că tușesc prea mult. Da, un sirop de patlagină potrivit pentru tuse, mai ales pentru cei mici, când știți și voi cum e în perioada virozelor. Așa că siropelul acesta va fi mană cerească pentru noi, părinții. Storc bine. Și uite tu ce frumos se colectează siropul folosindu-te de acest sifon. Și ia câte pofticioșilor siropuri de patlagină, am obținut aproape 1 litru de sirop de patlagină. Am mai rămas puțin sirop pe frunzele de patlagină, dar nu e nicio problemă. Puțin apă fierbinte, trec peste patlagină și ghiciți ce? Am un ceai îndulcit de-a gata de zile mari. Medicament, nu glumă, preventiv. Hai să pun în sticluțe. Am aici 2 sticluțe de 500 de ml fiecare și iau și tot. Uite așa. Priviți numai ce culoare are și ce bun va fi acest sirop pentru cei mici. Gata, pofticioșilor, gata și siropuri de patlagină. Uitați și voi aici ce bine arată. E bine să faci rezerve preventiv. Să ai tot ce trebuie atunci când ai nevoie. Ce bine e să fii greier ca mine. Acesta a fost siropul meu, o rețetă foarte simplă, foarte ușoară, ce îți va prinde bine în zilele de viroză. Așa că până data viitoare când ne revedem cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi flămând de amintiri, mereu pofficios și cu sirop pe ușa frigiderului. Așa că, acestea fiind spuse, te-am pupat, te îmbrățișez și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă. Am plecat să-l depozitez când va prinde bine. E așa frumos și mei.